Avertizare meteorologică de tip cod galben de vreme instabilă, valabilă duminică în 28 de județe. Ploile torențiale însoțite de descărcări electrice, vijeliile și grindina se vor manifesta între orele 6 și 18 în Maramureș, Crișana, Banat, Transilvania și nordul Moldovei, dar și în zonele de deal și de munte. Viteza vântului va fi în medie de 70 de km pe oră, iar cantitățile de apă vor ajunge în unele locuri până la 40 de litri pe metru pătrat, anunță Administrația Națională de Meteorologie. Duminica, în regiunile vestice, nordice și centrale, vremea se va răci semnificativ. În cele sud-estice, discofortul termic se va menține, însă accentuat, iar la amiază, indicele temperatură umezeală va atinge pragul critic de 80 de unități. În nord-vestul țării, instabilitatea atmosferică a început să se manifeste încă de astăzi după amiază.